Bună ziua, dragilor, și bun venit la o nouă lecție de geografie. Astăzi discutăm despre grupa munților Retezat-Godeanu. Se întinde de la văile râurilor Jiu și Strei în partea estică până la culoarul Bistra, Timiș, Cerna în partea nordică și vestică. Cuprinde munții Țarcului, munții Retezat, munții Godeanu, munții Cernei, munții Mehedinți și munții Vâlcan. Sunt alcătuiți în cea mai mare parte din șisuri cristaline și granite, care le dau masivitate. Pe margini există și culmi calcaroase cu chei și peșteri. La sud de munții Mehedinți se află podișul Mehedinți, la sud de munții Vâlcan se află subcarpații getici, iar la vest, dincolo de culoarul Timiș-Cerna-Bistra, se află munții Banatului, în timp ce la nord de Bistra se află munții Poiana Ruscă. Înălțimile sunt de 700-800 de metri în culmile de pe margini și ajung la peste 2000 de metri, chiar 2509 metri, în vârful Peleaga din munții Retezat. La peste 2000 de metri întâlnim forme de relief glaciar. Lacul glaciar Bucura din munții Retezat este cel mai întins lac glaciar din România. Are 8,9 hectare. Adesea, pe culmi se întâlnesc numeroase circuri glaciare cu pereți abrupți. Lacul glaciar Zănoaga Mare este cel mai adânc lac glaciar din țara noastră, având o adâncime maximă de 29 de metri. Datorită existenței văilor și a versanților abrupți, în trecut, munții erau folosiți de localnici ca loc de refugiu din calea cotropitorilor. Munții din această grupă sunt acoperiți cu păduri de stejar, fag și conifere, iar la peste 1800 de metri se află pajiștile și pășunile alpine. În această grupă se găsește Parcul Național Retezat. Vedem câteva imagini din Parcul Național Retezat. Din depresiunea Petroșan, înconjurată de munții Vâlcan, Retezat, Sebeș și Parâng, se exploatează cărbuni superiori. Dar ca urmare a scăderii rezervei de cărbun existentă în subsol și a utilizării tot mai rare a cărbunului în termocentrale, cea mai mare parte a minelor din această regiune au fost închise. Vă propun, dragilor, acum rezolvarea următoarei sarcini de lucru. Folosind o hartă, un atlas sau manualul, identificați 5 masive muntoase din grupa munților Retezat-Godeanu, 3 ape curgătoare care mărginesc sau traversează această grupă a Carpaților meridionali și 3 vârfuri muntoase cu peste 2000 de metri înălțime din această grupă. Vă doresc succes în rezolvarea acestei sarcini de lucru. Dragilor, atât pentru astăzi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați la canalele de YouTube EduCred Gimnaziu și Lecții Geografie Geography Classes pentru a avea acces la cele mai noi resurse educaționale deschise. Până la următoarea noastră întâlnire, eu vă doresc sănătate și succes!